No, la muzică acum. Spune tu, popăscule, ce iaște muzica? Muzica este care cântă, domnule. Nu așa luază, nu cuvânta ca râtanile, vorbește ca școlerii. Dă-ne tu numai decât definiția chiară și adecvată. Muzica este ce? Este când muzica cu daștea aceea care ne gâdilă urechile într-un mod plăcut. Ia seama să nu ți le gâdile într-un mod neplăcut. Domnule profesore, sunt foarte mulțumit. Metoda dumitale e admirabilă. Căci asta e metoda lui Peștaloț. Zelul dumitale vrednic de laudă. Voi, băieți, căutați a profita de știința bunului vostru profesore și nu uitați că de la voi